le infectează că dă musulmani în ei, că am mai văzut o terminată pe live și mai era și gravidă. Dă-vă dracu că cei mai scârboși rasă sunt aia musulmani. Mai și spuneți că nu știu ce, bă, românul chiar dacă are acolo o amantă, o are, nu o are, asta este, depinde ce dă femeia acasă, dacă îi dă și primește, nu se mai duce să mai dea în veșcă la altele, dar chestia că musulmanul e cea mai scârboasă rasă, înțelegi, cea mai scârboasă, se duc româncele câte 12, câte 8, câte 9 și mai și face live și le vezi că îi linge la ouăle alea spurcate. Dă-i dracu că eu, musulmanii fac căprițele mele la orice oră, am și pe Bigo și le spun a plecat și nu-ți bera căprițo, nu-ți bera. Asta sunteți, vedeți cum unele dintre voi ca și asta care și-a pus și zice că am afectat-o emoțional. Ce te-a afectat? Valoarea mea? Fă Largareta. Ia zi. Neața. George, Neața, Florin, bună dimineața. Ia zi, fă.